some history is not relating that they continue to sin. They did not continue sinning. Deci nu mai păcat, nu mai păcat. They genuinely repented. Deci asta înseamnă că s-au pocăit profund, cu sinceritate. And they served God. Și au slujit Domnului. That's the record we have. Deci asta scrie în Biblie, au slujit Domnului. But I have a question. Am o întrebare. After Christ forgave them, după ce Domnul Hristos i-a iertat, could they go back into the Garden of Eden? S-au dus înapoi în Eden? Why not? Păi de ce nu? Pentru că există consecințe ale lucrurilor pe care le-am făcut. Chiar dacă ești iertat, there is consequence. Sunt niște consecințe. Will they ever go back to the Garden of Eden? Vor merge ei vreodată în grădina Edenului? Yes. Da. When? Când? After the second coming of Christ. După cea de-a doua venire a Domnului Hristos. There's a period of what, over 6,000 years. Este o perioadă de vreo 6,000 de ani. Between their repentance, între pocăința lor, and their return to the Garden of Eden, și întoarcerea lor în binecuvântata grădina Edenului. This is why when we talk about forgiveness, asta se întâmplă când vorbim noi despre iertare. Forgiveness does not mean immediate restoration. Iertarea nu înseamnă restaurarea imediată. Even in our relations with each other, chiar și în relațiile unii cu alții. If my brother sins against me, dacă fratele meu a păcătuit împotriva mea, I am to do what? Ce ar trebui să fac? What am I supposed to do? Ce să cere de la mine să fac? To do what? Ziceți! To forgive. To forgive him. Trebuie să-l iert. What if he doesn't ask for forgiveness? Doesn't. Does not ask for forgiveness. Dar dacă nu-mi cere iertare? Do I forgive him? Îl iert? Trebuie. Must. You have to. If he refuses to recognize his sin, do I forgive him? Dacă refuză să-și mărturisească păcatul, îl iert? Jesus says, forgive them. Domnul Iisus spune, iartă-l. For they know not what they do. Iartă-i, Tată, că nu știu ce fac. Is that correct? E corect, scrie. So now, did Jesus tell Caiaphas, forgive Caiaphas? Did Jesus say that to Caiaphas? I-a zis Domnul Iisus lui Caiafa, te iert. Did Jesus say forgive to Caiaphas? I-a zis lui Caiafa. Did it? Că îl iartă. N-a fost rost. What? Ziceți mai tare. No, yes it is. Zice, ba nu? Christ was on the cross. Zice, Hristos era pe cruce. Și când a spus acele cuvinte, le-a spus tuturor celor care erau acolo. Și ce a spus? Tată, forgive whom? Iartă pe cine? Forgive all of them. Pe toți? Why? De ce? Because they don't know what they're doing. Pentru că nu știu ce fac. Yeah, that's what Christ offered everyone forgiveness. Așa face Domnul Hristos. Oferă iertarea tuturor. After the cross, dar după cruce, did Jesus go and say, all right, Caiaphas, we're good old friends? S-a dus la Caiafa și a zis, oh, Caiafa, bine ne-am revăzut, suntem vechi și buni prieteni. Did he do that to Caiaphas? Așa i-a zis lui Caiafa. No. No. Why not? Păi de ce nu? Because we need to look at two different things. Pentru că trebuie să privim două lucruri diferite. There is something called forgiveness. Este un ceva care se numește iertare. And there's another thing called restoration. Și este un alt ceva care se numește restaurare. Forgiveness is something that we give out one-sided. Iertarea este un ceva pe care îl oferim unilateral. Forgiveness avoids holding a grudge. Iertarea ocolește sau evită păstrarea rădăcinilor de amărăciune. Can you trust a grudge for us? Grudge, holding a resentment. Deci, evită păstrarea de resentimente. That's what forgiveness does. Asta face iertare. Scoate toată rădăcina de amărăciune. Giving forgiveness, oferit iertare, is for my benefit. În primul rând este pentru beneficiul meu. It benefits the one who gives the forgiveness. Beneficiază pe cel care oferă iertare. But restoration involves both parties. Însă restaurarea
înglobează amândouă cele două părți. After the crucifixion, după răstignire, then after the resurrection, și după înviere, Jesus gives a message. Domnul Iisus dă o solie. I want to meet the disciples in such and such a place. Vreau să mă întâlnesc cu ucenicii în putare loc. And don't forget. Și să nu uitați. Don't forget whom. Să-i spuneți asta și cui? Peter. Why? De ce nu Petru? Why didn't he say, don't forget Caiaphas? De ce nu spune Luca Iafa? Peter was truly repentant. Peter responded. Petru a răspuns iertării oferite de Domnul Hristos. Restoration depends on both parties. Restaurarea depinde de amândouă cele două părți. But forgiveness, dar iertarea, is one-sided. Este unilaterală. He offered it to Caiaphas. O oferi oricărei. I-ai dat lui Caiafa. The Roman centurion. Romanilor, soldaților. To everybody around him. Tuturor celor din jurul său. But only those who responded. Dar doar cei care au răspuns aceste iertări. Received that friendship and restoration. Aceia au primit prietenia și restaurarea relației. This is why when Adam and Eve were in the Garden of Eden. Atunci când Adam și Eva erau acolo în grădina Edenului, we look at their experience. Privim experiența lor. What is the natural result of sin? Care este rezultatul natural al păcatului? Let's look at Genesis 3, verse 11. Hai să privim. Geneza 3, versetul 11. El a răspuns, ți-am auzit glasul în grădină și mi-a fost frică pentru că eram gol și m-am ascuns. So God says, who told you you were naked? I think that I put the wrong thing here. Deci, versetul era... Genesis 3, verse 11. Cine ți-a spus că ești gol? Did you eat from that tree I told you not to eat? Nu cumva ai mâncat din pomul din care îți spusesem să nu mănânci? And what does the man say? Și ce a spus omul? What's the first thing he does? Primul lucru pe care l-a făcut. Verse 12. Versetul 12. Omul a răspuns. Femeia pe care mi-ai dat-o ca să fie lângă mine, ea mi-a dat din pom și am mâncat. What's the first result? Primul rezultat. Children, what's the first result? Copii, ia să vedem. Parent comes and says. Vine părintele la tine și îți spune. Who did this? Cine a făcut asta? Our first response. Primul răspuns care este. It wasn't me. Nu eu. I didn't do it. N-am făcut eu. Yeah. In this case. În acest caz. God comes to Adam. Vine Dumnezeu la Adam. Adam says, sorry, not me. Zice, nu eu. Îmi pare rău. This is my wife, you know. Nevasta. You know, I'm all right, but it's my wife. Eu sunt în regulă cu nevasta e problema. You know how many times we talk to each other? De câte ori spunem noi în vorba noastră? We talk about Sabbath keeping. Vorbim despre păzirea sabatului. We talk about health reform. Vorbim despre reforma sănătății. We talk about dress reform. Vorbim despre reforma îmbrăcăminte. It's not me, you know. Și spune, oh, nu-i cazul meu, nu-i despre mine. Nu, nevastă. And what happens when the Lord comes to the woman? Verse 13. Și vine Domnul la nevastă. Și Domnul Dumnezeu a zis femeii, ce ai făcut? Femeia a răspuns, șarpele m-a amăgit și am mâncat din pom. It's not me. Nu sunt eu. You know, it's that snake over there. Șarpele. And then what? And what does the snake say? Și șarpele ce a zis? Nothing, because he can't talk. Păi n-a zis nimic, că nu mai vorbea. Our nature is to excuse our sins. Natura noastră este să ne scuzăm păcatele. In Steps to Christ it says, în Calea către Hristos scrie, at first their only thought was how to excuse their sin and escape the dreaded sentence of death. La început, primul lor gând n-a fost decât să scuze păcatul și să scape de teribila sentință de moarte. Isn't that natural? Nu-i natural? We learn as children, de mici copii învățăm, how to escape punishment. Cum să scap de pedeapsă? Yeah. And as adults, ca adulți, we learn how to, învățăm, how to what? Ca să ce? How to escape punishment.
Cum să scăpăm de pedeapsă? But what is true repentance? Dar adevărata. True repentance leads a man. Adevărata pocăință îl duce pe om. To bear his guilt himself. Zice mai departe, pagina 44, care a Hristos. Să își poarte vina cu sine însuși. And acknowledge it without deception or hypocrisy. Și să o recunoască fără înșelătorie și fără ipocrizie. How many of us câți dintre noi are prepared to say, sunt gata să spună, I am guilty. Sunt vinovat. How many of us? Câți dintre noi? We have church problems. Avem probleme în biserică. And what do we do? Și ce facem? I am not guilty. Nu-i cu mine problema. I did everything right. Am făcut tot ce a trebuit. Yeah. Bine. And what happens? We keep having church trouble. Și ce se întâmplă? Tot adăugăm problemelor bisericii. De ce? Because as children, pentru că așa precum copii, we learn the art of excusing our sins. Am învățat arta scuzării păcatelor. And as adults, și ca adulți, we have perfected them. Am desăvârșit această artă. Yeah? Da. That's the problem. Asta e problema. So now, in Steps to Christ, I want to continue. În Calea către Hristos, scrie mai departe. When sin has deadened the moral perceptions, keep going. Când, deadened the moral perceptions. A slăbit păcatul, când a slăbit percepțiile morale, the wrongdoer does not discern the defects of his character. Făcătorul de rele nu mai discerne defectele caracterului său. It is impossible for us to come to Jesus as our este Savior. Imposibil pentru noi să venim la Domnul Hristos ca Mântuitor al nostru. As long as we think we are good. Atât timp cât credem că suntem buni. Nor realize the enormity of the evil he has committed. Ne realizând enormitatea răului pe care l-a comis. Do we see ourselves as sinners? Ne vedem noi păcătoși? Do you see yourself as a sinner? Te vezi păcătos? Or are you still pretty good? Sau ești destul de bun? As long as we think we're good enough. Câtă vreme credem că suntem destul de buni. We will never come to the foot of the cross. Niciodată nu vom veni la piciorul crucii. And so what happens? Așa că ce se întâmplă? His confessions are not sincere and earnest. Mărturisirile sale nu sunt sincere și nici energice. To every acknowledgement of his guilt, he adds an apology. La fiecare recunoaștere a vinei sale, el adaugă o scuză. In excuse of his course, ca să-și scuze umblarea. Declaring that it had not been for certain circumstances. Declarând că dacă n-ar fi fost anumite circumstanțe, he would not have done this or that for which he is guilty. N-ar fi făcut aceasta sau aceea pentru care acum este mostrat. How many of us spend time talking about the circumstances? Cât dintre noi nu irosim timpul tot povestind despre circumstanțele, să vezi cum s-a întâmplat. Yeah, that's right, I did that. Da, e adevărat, am făcut asta. The reason dar why I did it. Motivul pentru care am făcut. You know, normally I don't get angry. Deci, în mod normal nu mă enervez. But you know, I was tired that day. Dar eram așa de obosit în ziua aia. I was exhausted. Eram terminat. My nerves were wrecked. Nervii mi-au cedat. And she got to understand my condition. Și ar fi trebuit să înțeleagă starea în care m-am aflat. So yeah, I got angry, but așa că m-am mâniat, dar it was impossible not to get angry. Imposibil să nu te mâniezi în circumstanțele. Have you heard that before? Ați mai auzit vreodată așa ceva? Have we said things like that ourselves? Ați spus vreodată așa ceva? That's not confession. Aia nu este mărturisire. That's not repentance. Aceea nu este pocăință. Repentance is I have sinned. Pocăința este am păcătuit. And there is no excuse. Fără nici o scuză. For such a sin. Pentru asemenea păcat. In Steps to Christ on page 24 it talks about Pharaoh's experience. În Calea către Hristos, la pagina 24, vorbește despre experiența lui Faraon. It says the confession was forced from his guilty soul.
Zice, mărturisirea a fost forțată de către sufletul său vinovat. By an awful sense of condemnation. Asupra sufletului său vinovat, de către o teribilă simțire, un teribil simțământ al condamnării. And fearful looking for a judgment. Și o temătoare privire asupra judecății ce l-așteptat. Faraon a mărturisit. When there was no other choice. Când nu mai avea nicio șansă, Pharaoh, when suffering under the judgments of God, suferea faraon sub judecățile lui Dumnezeu, acknowledged his sin in order to escape further punishment. A recunoscut judecățile lui Dumnezeu și mânia lui ca să scape de următoarele judecăți. But returned to his defiance of heaven. But returned, went back to his defiance of heaven. Dar întorcându-se la cum se zice, defiance. Standing up against heaven. Provocarea, nu? Pe care o făcea împotriva cerului. La adică provocatoare față de cer. Se întorcea, deci, la această atitudine provocatoare, imediat ce treceau plăgile. These all lamented the results of sin. Toate acestea lamentau, nu, sau deplângeau doar rezultatele păcatului. But did not sorrow for sin itself. Dar nu arătau o amărăciune pentru păcat în sinea lui. Do you want to be saved? Vrei să fii mântuit? What is the term? Ce înseamnă? We must come to the point of being sorry. Trebuie să ajungem la punctul de a ne pare rău de păcatul în sine, însuși. In Testimonies of Ministers, Mărturii pentru Predicatori, it describes the sorrow of the world. Descrie întristarea lumii, lumea. There is no sense of the aggravated character of sin. Nu este nicio simțământ al caracterului agravant al păcatului. But there is a sorrow. Dar este o întristare. And a regret that the sin has come to the knowledge of others. Și un regret, atenție, că păcatul a ajuns la cunoștința altora. Yeah, somebody found out. Deci baiul este că cineva a auzit. And so no confessions are made. Așa că nu este făcută nicio mărturisire, except an acknowledgement of the things thus revealed. Ci doar o recunoaștere a lucrurilor deja descoperite. Which cannot be denied. Care nu mai pot fi trecute cu vederea sau. I remember a worker one time. Mi-aduc aminte de un lucrător. We were discussing a particular situation. Discutam noi o anume situație particulară. And he says, no, I didn't do that. Și el a zis, nu, n-am făcut asta. It's a false accusation against me. Este acuzație falsă împotriva mea. And finally we had this document. Și până la urmă am avut document. And he said, but what about this document here? Și atunci am spus, dar ce se întâmplă cu documentul de aici? Read the document. Citește. So, I forgot. Și zice, oh, am uitat de asta. I forgot about that. Asta am uitat. Yeah, that's true. E adevărat. That's true. Da, e adevărat. I'm sorry, I realize. Yeah, I da, pare rău. Da, am făcut asta. But the other one, no, that's definitely not. Dar cealaltă nu, aia nu, aia n-am făcut niște. But this one, yeah. Asta that's da. True. Asta da, e adevărat. But what about this other document here? Și atunci mai iei altă hârtie și ai dat documentul ăsta, cu ăsta cu mână, citește. Yeah, I guess that one is too, you know? Zice, mă gândesc că și asta e adevărat, da. That's not, that's worldly sorrow. Asta este o părere de rău lumească. What God is looking for us today, ceea ce Dumnezeu așteaptă din partea noastră astăzi, is to be genuinely sorrow. Este să fim cu adevărat întristați, without an apology, fără nicio scuză, without an excuse, fără nicio îndreptățire, but a sorrow because I have sinned against God. Ci doar o întristare că am păcătuit împotriva lui. So now, how does a person get to genuine sorrow? Deci, cum ajunge o persoană să fie cu adevărat întristată? How does a person get to that point? Cum ajunge of really being sorry? Ca chiar să-i pară rău. Let's look at 2 Corinthians 7. A doua Corinteni, verse 10. Capitolul 7 cu versetul 10. It says that godly sorrow worketh repentance. That's true. Zice adevărata
întristare duce la pocăință. But how does a person come dar cum este to that point of sorrow? Când o persoană vine la acest nivel al întristării sale. How is it possible really to be sorry? Cum e posibil ca chiar să-ți pară rău? Let's look at 2